Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars pe acest canal. În episodul de azi vom face un unboxing, vedem ce ne va pica. Hai, dă-mi un brawler nou. Hai, mai încercăm o dată. Hai, poate avem noroc. Dar Dumnezeu norocul peste mine. Dar nu prea văd. Hai, mai avem două. Hai. Sigur că mi-a dat 6. Ia uite-l. Ia uite pe Bibi. Forțeu, tati. Și mi-a dat și 200 în plus. Hai, ce șmecher. Hai. 3. Dăm ceva. Uite-l. Mi-a picat gadgetul pe bule. O să-l încercăm în episodul de azi. Și hai să-i dăm un meci cu bul. Uite pe bine. Wow! Și îi facem upgrade-ul lui Shelly. Wow! Și haideți să vedem cum e de color. Bine. Suntem bine? Hai, tati. Nu da nenea. Nenea, lasă-mă în pace. Nenea, nu vreau bomboane. Gata, a plecat. I-am zis că nu vreau bomboane, a plecat. Așa. Pleacă de aici. Teritoriul meu. Să știi. Dărâm cutia din 2 hituri. Aia e teritoriul meu. Auci. Nenea ursul vino încoa. Ursule. Ursul a plecat. Dăm și noi o față de asta. Șmecheră. Bye. Așa, Shelly aia făcea figură rău. Nu vrea să facă nimica. Cum adică? La Mortis sau îl lași trăiască? Mortis-i belea rău, tata. Ia, se strânge zona. Se strânge zona. De venit. Doi, gata, boss. Pe dată că 2 este... Hai că sunt farmat bine. Și aștept pe ăștia în tufă. Tufa misterii. Au! Gata, nu mai este tufa misterioasă. Gata, nenea, dă-mi pace. Nenea, nu mai da. Mă duc cu voi. Mă duc cu voi și vă dau. Ai, neta, tu-ți ceapa, mori. Așa. Și acum să-l campăm pe colit aici. Mortis nu mi-e frică. Nu vedeți că-l las să trăiască? Ei, ce prost ești. Gata, bă, mă omoră Mortis, de care nu mi-era frică. Nu-i corect. Așa, v-am arătat și un meci cu Bull, acum să jucăm un meci cu Bibi. Abia am primit-o și foarte interesantă, adică... Vai, să băgat un nou update, știați? Normal că știați, de atâta timp. Abia acum am reușit să fac un episod. Hello. Bă, vino încoa. Așa. Nu mai da.
dacă eu sunt frumos. Aoleu, îl mulțumesc, domnul Col. Dar ce dulce sunt eu, de ia o bilă de aici. Ca nu mai pot. O luăm și pe asta și dă-i după el. Doi, du-te mor, bă, ce bine se descurcă, baby. Ai. Așa. Hai să ne ducem pe shop. Și ce să facem noi? 30, nu luăm megabox când ne faci. Luăm un skin. Și luăm skin-ul. Luăm skin-ul cu Shelly, că abia am făcut upgrade. Uitați aici mare skin și am luat cu Shelly. Frumos. Și mai luăm unul și unul. Așa. Frumos. Trebuie să luăm ăsta, da, ăsta nu place. Sorry, car. Da. Așa. Hai, încercăm un match cu Shelly, dacă am făcut upgrade-ul, adică na, spațiu. Orice puțin nas, n-avem COVID. Fuck. Stai că dai după Biri. Da, nu mai da după Biri. Eu sunt copil sărac. 4. Aoleu, a venit Bibi. Bibi, tată, stai cu minte.どうしたいつまでそっちを見てやがるてめえと殺し合いに来たてめえの仲間だの朽木なんたらだのがどこで死のうと興味はねえよ Încă putem. Nu cum ar... Ai, m-a omorât o Shelly cu skin-ul ăla șmecher pe care l-am luat. Bă, fraților, cam atât și cu acest episod. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!